Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să spargem niște diamante. Am fost cam întârziat videoclipul acesta pentru că s-a întârziat băgarea diamantelor, dar acum o să dăm la lucrurile pentru că am luat top-up-urile. Am uitat să filmez, dar uitați, am luat aceste aripi și mi-a picat și un set. Și acum o să dăm pe episod niște diamante. Încercăm la acestea. Nu cred, bă, deci întâi fix lângă. Oh, mi-a picat skin permanent, perfect, ok. Asta nu mă lasă așa. Oh, ce mi-a picat și pe, mi-a picat. Pică bine. Nu, gata. Este de diamante, nu mai am să dau, fac. Nu, dracu. Chiar voiam să ne iau ăsta. Dar măcar mi-a picat skin-ul ăla pentru că se blană. Aici ăsta cred că o să iau. Mai dau un skin. Nu cred că o să mai bag niște diamante și să dau. Haide, mă pun aici. Și acum nu mai am două skin. O să luăm. Acum mi-a picat și un skin. Am luat un skin pe perete. Hai să băgăm niște lucruri. Bun, haideți să luăm acum aici așa. Da, am luat shotgun. Mi-a picat și emote. Pisica am maxat-o. Statil? Acum m-a prins el. Bun. Nu-i nimic. Nu-i nimic, că luăm iară. Și apoi după meciul ăsta o să punem un pic pauză și luăm skin-ul ăla, că e prea blană ca să luăm. Deci se merită, își merită banii. Că e frumos, e prea frumos. E prea fain, adică îmi place mult. Nu știu cum de să mai bag diamante. Cred că o să-mi bag cât de curând. Dați-mi de 900 de ani. Nici de-al dracu nu-i deci ea.
Poate să-mi dea și cu ce vrea el, dar nu e de cea. Da, să vezi și după ce acum. Acum și încep eu. Aoleo, full lag, că să intră aia. Îmi vai seacă automat, îmi vai seacă singur. Trebuia să-l lasă... Treacă aia. Stai. La skin-ul ăla luăm, deci ăla oricum, nu super așa să bă, promis, să pun pauză pe episod și să mai pauză. Așa, și aleg acum. Da, și mi-a picat și skinul acesta pe acá. Dar nu permanent, dar mi-a picat pe UD. Pe UD pe care am skin permanent, skin perfect. Și se merită, deci chiar o să iau skin-ul ăla pentru că e prea fain. Da, și ăsta e skin-ul, cred. Luam două. Deci ăsta. Și mai am unul. De la eventul nou. Da? Acum punem pauză. Perfect. Punem acum un pic de pauză. Da, și am revenit. Acum sperăm că o să trec la asta. Deci, doamnă, haide. Bun, haide. Nu cred, mi-a picat ăsta. Șai de capul meu. Nu cred așa ceva. Deci trebuie 800 ca să-l iau. 800, să mai bag 800 să-l iau? Nu știu, cred că nu, renunț. Ba, mă desfășor de mani de diamanți. Da, ba. Sau mai bag 800 să-l iau? Nu mai bag nimic. Și cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Da, și cred că o să mai băgăm 800 și dăm gata. Nu o să punem în pauză și bun, deci gata, am revenit. O să luăm acum. Nu o să mai bag, sparg toate diamantele care, aproape toate diamantele pe care le-am avut. Cred că o să mai băgăm luna viitoare. Și hai să luăm gata, uitați-l. Uitați ce frumos e. Îi fac și o poză. Ai rămas cu 46. Uitați, perfect, deci perfect. Ia uitați-l.
Da, circumstă și cu aripile de la stupa. Deci perfect, uite. Uitați. Uitați cum arată. De ce perfect, perfect, perfect. Hai să dăm și un mers în unul cu el. Și apoi încheiem episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Pentru că mă ajută foarte mult. N-am să-i cum vreau să leg doar AVP-ul ca să tragă... Să uscă buzunarul asta. Mă mărei din prima cu flash-ul, ce săracul. Asta e, băgai, dacă băgai măcar să bag până la capăt. Bă, deci ai, dacă luăm acum câte diamante am dat, deci se merge diamantele la fix, pentru că... Nu cred. Hai să dăm un minut așa. Dăm și pe pisică ceva. Bun. Notificări. Ok, frate, nu într-un grup cu clasa lui și un video de notificări. Dar nu contează. Bun. Două skin-uri pe pereți și am rămas cu 46 de diamante. Sunt bune pentru mine. Să bag vântă și din asta. Dar o să nu mai bag. Mai bine, așa e ce foaia nouă, nota 10. Un criminal l-aș mai vrea, o să fiu pregătit când o să bage un criminal, să strângă să-i când o să bage un criminal, să-l iau. Să las pe băgarea justă și acest cont o să fie un criminal. Deci singurul lucru care îmi place la acest skin este că are, uite, chestia aceasta, pelerina asta care sutură, doar pe o parte, cu alb. Ar trebui să aibă și pe partea stângă, dar cu portocaliu, cum are focul. Eu sunt tot foc. Mamă, mă lua acum.
Asta e. Cap trebuia să dau rău. M-am văzut primul asta că e în dezavantaj, că încă nu m-am văzut bine să dau, că jucam pe full control și nu prea prindeam șaturile, dacă îmi prindeam dădeam cap, adică țineam cap, cum ar veni și... Văd că... Urât. Controlele și din greșeala pot să mă pun pe burtă și de asta mă pun pe burtă și din greșeala. Și cum am spus, cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Până atunci să fiți sănătoși și să vă fie toate lucrurile. Pa, pa!